Bună ziua, dragii mei! Astăzi vă voi vorbi despre pericolele tehnologiei 5G. În ultimele luni, discuțiile cu privire la siguranța rețelelor 5G pentru sănătatea umană au căpătat amploare peste tot în lume. Organizațiile internaționale și o mare parte din experți ne asigură că noua tehnologie este sigură și nu aduce riscuri pentru sănătatea umană. Există însă și voci care spun că, înainte de a implementa această tehnologie la scară largă, ar trebui să știm mai multe despre ea. Există oare o conexiune toxică între 5G și COVID-19? Profesorul dr. Martin Pall, atunci când s-a adresat Institutului Național de Sănătate din Statele Unite ale Americii, a afirmat: implementarea tehnologiei 5G este o nebunie crasă. În lucrarea lui Gabriel Husens, Diabetul are leac, se arată faptul că radiațiile cu microunde au fost și sunt cele care au condus în multe cazuri la apariția diabetului de tip 2. Dovezile științifice ce s-au acumulat în timp includ corelații între perturbarea activității geomagnetice și reducerea considerabilă a producției de melatonină în cazul ființelor umane. Melatonina este cel mai puternic antioxidant cunoscut. Ea este secretată de glanda pineală, mai ales în timpul somnului cu vise, și este transportată de sistemul circulator în întregul organism. Ea pătrunde prin membrana celulară și anihilează radicalii liberi. Astfel, melatonina ne protejează de boli grave, cum ar fi cancerul. Printre altele, melatonina are rolul de a menține activ sistemul imunitar și de a regla somnul. O producție redusă de melatonină în organism face să apară numeroase efecte biologice nefaste, atât în cazul ființelor umane, cât și în cazul mamiferelor: oboseală cronică, perturbarea somnului, perturbarea activității ADN-ului, declanșarea bolilor cardiace, apariția tulburărilor la nivelul aparatului reproducător, declanșarea unor tulburări neurologice, apariția unei mortalități crescute, incidența artritei, declanșarea depresiei, apariția tendințelor către sinucidere, declanșarea stărilor de depresie sezonieră, sindromul morții subite a sugarului, stările de schizofrenie, boala Alzheimer, boala Parkinson. Mai multe studii independente au arătat că reducerea secreției de melatonină este asociată cu influența câmpurilor electromagnetice. Dovezile științifice ce s-au acumulat în timp includ corelații între perturbarea activității geomagnetice și reducerea considerabilă a producției de melatonină în cazul ființelor umane. Numărul dovezilor existente indică stabilirea legăturilor cauzale a descreșterii producției de melatonină. Toate acestea au fost evidențiate de cercetările științifice riguroase realizate în ultimii 20 de ani. Astfel se arată faptul că aceste câmpuri electromagnetice nocive afectează circulația ionilor de calciu în țesuturile cerebrale și în felul acesta este perturbată în timp funcționarea internă a celulelor. Cu cât bariera hematoencefalică este mai permeabilă și tocmai aceasta se va petrece cu siguranță în cazul punerii în funcțiune a tehnologiei 5G, cu atât mai mult cantitatea de toxine ce va putea pătrunde în creier devine mai mare. Deschiderea nefastă a barierei hematoencefalice, cât și pierderile de calciu, sunt asociate și cu perturbarea activității neuronilor prin oxidare și chiar cu afectarea structurii și a funcționării ADN-ului. Pe lângă faptul că perturbă în mod grav absorbția oxigenului, tehnologia 5G modifică de asemenea funcțiile specifice ale fierului și ale magnetitului din hemoglobină și din glanda pineală. De aici va putea rezulta accentuarea stării de letargie, creșterea prostiei, intensificarea indiferenței, apariția unor stări ciudate de apatie și toropeală.
Poate apărea de asemenea o întunecare și chiar o slăbire a memoriei și o diminuare a inteligenței. Hemoglobina este un compus feromagnetic complex. În situația în care sunt perturbate proprietățile de spin ale electronilor oxigenului, prin intermediul acestei tehnologii 5G, capacitatea noastră de a absorbi oxigenul va fi în mod semnificativ perturbată, iar aceasta va conduce la apariția unor stări ciudate, în aparență inexplicabile, de sufocare. Datorită acestui factor suplimentar, cu sau fără tehnologia 5G, ne putem da seama cu ușurință că ființele umane ar trebui să evite constant sistemele wireless ce funcționează pe banda de 60 GHz. Atunci când ființele umane sunt expuse la 60 GHz, frecvențele respective diminuează totodată și capacitatea corpului de a produce vitamina D și melatonina. Și totuși există o conexiune între 5G și COVID-19. Producția de melatonină, cauzată de câmpurile electromagnetice și expunerea la radiații, contribuie în mod semnificativ la multe efecte adverse asupra sănătății, ceea ce ne face astfel mult mai susceptibili la efectele toxice ale COVID-19 din cauza melatoninei mai mici. Este semnificativ faptul că, odată cu vârsta, producția de melatonină la om scade. O îngrijorare suplimentară deținută de mulți antiglobaliști este faptul că elitele globaliste vor folosi 5G într-un procent ridicat de cazuri pentru a menține undele creierului tuturor într-o gamă care împiedică procesarea gândirii critice și, astfel, să mențină oamenii în gama de unde cerebrale care le favorizează o stare emoțională și o gândire lentă sau isterică. Totul depinde de ceea ce dorește elita ca populația să gândească. Trebuie să înțelegem că 5G va amplifica foarte mult aceste mecanisme de control al minții, care s-a dovedit deja că există și sunt eficiente științific. Mi s-a vândut o poveste despre cât de bine este că putem avea case inteligente, afaceri inteligente, autostrăzi inteligente, orașe inteligente și mașini. Practic tot ceea ce deținem și cumpărăm, de la frigidere și mașini de spălat până la cutii de lapte, perii de păr și scutecele pentru sugari, vor conține antene și microchipuri și vor fi conectate fără fir la internet. Mi s-a spus că acesta este un lucru bun, dar nu este dacă ne valorificăm sănătatea fizică, mentală, morală și spirituală. Ceea ce nu este recunoscut este că această tehnologie poate prezenta un efect negativ, fără precedent asupra mediului. Planeta, plantele, animalele, oamenii și toată viața de pe pământ este în pericol. În consecință, este posibil ca 5G să ne facă considerabil mai vulnerabili la infecția cu COVID-19? Daunele depășesc cu mult rasa umană, deoarece există dovezi abundente de daune pentru diverse plante și animale. Pământul și ionosfera și atmosfera inferioară formează circuitul electric global în care trăim. Este bine stabilit că ritmurile biologice sunt controlate de mediul electromagnetic natural al Pământului, care este circuitul electric global. În esență, adăugarea a 20.000 de sateliți 5G va polua în continuare și poate perturba circuitul electric global și ar putea modifica rezonanța Schumann, în jurul căreia a evoluat toată viața de pe Pământ. Mergând la nivel global cu 5G, nu vorbim doar de evoluția umană, ci de toată viața de pe planeta Pământ. În plus față de aceste efecte generale, 5G ne poate face să fim mai susceptibili sau să amplificăm efectele toxice ale infecției cu COVID-19, deși nu există dovezi științifice specifice care să demonstreze acest lucru.
Sindromul 5G, așa cum l-au numit oamenii de știință, pare să imite și să fie similar cu simptomele COVID-19. Datorită acestei teorii, trebuie să ne punem întrebarea: este o coincidență faptul că Wuhan, China, care are unele dintre cele mai dezvoltate infrastructuri 5G din lume, a avut peste 10.000 de stații de bază 5G activate în noiembrie 2019 și una dintre cele mai mari incidențe de cazuri COVID-19 în urma acestei activări 5G? De asemenea, este util să testăm această teorie pentru a observa conexiunile geografice dintre rulourile 5G și focarele COVID-19. Italia, Spania, Franța și Germania sunt lideri în rețelele 5G ale Europei, cu cele mai mari rate de COVID-19 în Uniunea Europeană. De asemenea, ne întrebăm foarte mult: este o coincidență că Wuhan, China, a văzut un vârf în cazuri imediat după testarea și lansarea a 10.000 de stații de bază 5G, una dintre cele mai mari din lume? Literal, cazurile de la Wuhan au crescut în ziua în care a lansat un proiect de autostradă 5G pentru monitorizarea traficului. Wuhan este unul dintre cele mai avansate orașe 5G din lume și are de asemenea unele dintre cele mai mari numere de cazuri COVID-19 și mortalitate. Statele Unite ale Americii a înregistrat de asemenea un vârf în cazurile COVID-19 după ce T-Mobile a lansat rețeaua sa națională 5G, focarele COVID-19 apărând exact în hotspoturile 5G. Hokkaido, Japonia, unde a fost construită o construcție majoră de tunel 5G în decembrie 2019, a avut cel mai mare număr de cazuri COVID-19 în Japonia după ce a testat prima conexiune auto 5G din lume, folosind 5G și tuneluri rutiere. Hokkaido este un oraș relativ mic în comparație cu punctul de intrare internațional din Tokyo. Cele mai avansate țări 5G din lume au de asemenea cele mai mari rate de COVID-19. Aceste țări, inclusiv China, Italia, Franța, Spania și Germania, toate liderii în 5G, toate au avut focare ridicate de COVID-19. Este semnificativ faptul că China a lansat rețeaua 5G la Wuhan la 1 noiembrie și pe măsură ce mai mulți utilizatori au început să utilizeze această tehnologie, rata COVID-19 a început să crească simultan. Italia, care a avut un focar major de COVID-19, are cele mai avansate sisteme 5G din Europa. Italia, Spania, Franța și Germania au condus la lansări europene 5G, reprezentând 40% din probele 5G ale continentului. Spre deosebire de Roma, cu mai mult de dublu populației din Milano și cu cel mai mare aeroport, Milano este cel mai infectat COVID-19 și, de asemenea, unul dintre principalii utilizatori ai rețelei 5G. Milano a avut de 22 de ori mai multe cazuri COVID-19 ca Roma. În Statele Unite, pe măsură ce T-Mobile 5G a mers la nivel național, a urmat un val de cazuri COVID-19. În statele care au o acoperire 5G foarte limitată, cum ar fi Montana, Idaho, Dakota de Nord și Wyoming, în comparație cu statele lider 5G, cum ar fi Washington, părți din California și New York, incidența COVID-19 este mult mai mică. Este acest accident coincidență? Rusia fără 5G în uz public are o rată de infecție COVID-19 foarte mică. Din păcate, în America Latină, Brazilia este un lider atât în derularea 5G, cât și în infecții cu COVID-19 și mortalitate. În schimb, a existat un singur caz de COVID-19 la o femeie care sosise în Guyana, din Statele Unite ale Americii. Guyana nu are 5G, abia are o rețea 4G în toată țara. Țările latinoamericane cu cea mai mare dezvoltare 5G, și anume Brazilia, Chile, Ecuador și Mexic, au de asemenea cele mai mari cazuri COVID-19.
Este interesant faptul că țările care se învecinează cu Brazilia, care nu au nicio infrastructură 5G, cum ar fi Guiana, Surinamul, Guineea Franceză și Paraguay, nu au aproape niciun caz de COVID-19. În rezumat, există un model geografic deranjant și alarmant de conectivitate între utilizarea tehnologiei 5G și infecția COVID-19 și mortalitatea. Este mult prea curând să afirmăm științific că aceasta este o relație cauzală. Cu toate acestea, avem clar o pandemie mondială de COVID-19. Pentru persoana rațională, indiferent cum teoretizăm despre acesta, ar fi util să examinăm cum putem să ne protejăm cel mai bine împotriva efectelor toxice ale 5G în general, având în vedere teoretic că ar putea crește patogenitatea COVID-19 coronavirus. În acest context, ca parte a protecției noastre generale împotriva COVID-19, nu este nejustificat să ne întrebăm cum ne protejăm de efectele toxice generale și specifice ale 5G.